Supă de linte cu ciuperci și praz. O supă foarte bogată în nutrienți, în proteine de origine vegetală, dar și fibre. Ingredientele le găsiți în descriere. Haideți să trecem la treabă. Începem cu aceste surate: ceapa, prazul și usturoiul. Fac toate parte din aceeași familie, sunt bogate în sulf, care ne ajută să avem o piele și un păr mai frumos și mai strălucitor și mai rezistent. Bineînțeles că toate au multe alte beneficii pentru sănătate pe care le știți deja. Haideți să ne apucăm de tăiat. Tai destul de mare, de grosier, oricum urmează să le facem supă, așa încât fashion nu prea contează. Ați observat că mie îmi place să fac rețete foarte simple, care să nu-mi ia mult timp, pentru că sunt foarte ocupat. Vreau să mănânc sănătos și vreau să mănânc gătit acasă. Și soluția cam asta e, să gătesc rețete simple ca să nu apelez la delivery. Usturoiul îl presăm frumos să se activeze compușii benefici. Așa. Tai și un ardei capia, tai și un morcov, ambele sunt bogate în carotenoizi, de unde și culoarea asta roșie, portocalie, bună și luteină, bună pentru ochi, pentru inimă. E bine să mâncăm cât mai colorat, cât mai diversificat. Toate aceste culori reprezintă substanțe benefice. Deci ar fi bine să mâncăm pe săptămână 30 de tipuri diferite de plante. Cu cât sunt mai diferite, cu cât sunt mai colorate, cu atât sunt mai benefice. Tai și în bucăți mai mari, mai mici. Așa am învățat, n-am învățat, acum am învățat să gătesc, de fapt. M-a corectat Constantin, trebuie să-l tai mai mărunt, așa, ca să fiarbă mai bine, mai repede. Morcovul fiert și legumele fierte ne oferă o cantitate mai mare din anumite vitamine, din anumiți nutrienți, de exemplu carotenoizii. În schimb, legumele crude ne oferă alte tipuri de nutrienți. Deci e bine să le consumăm și crude și fierte. Dacă sunt mâncate crude, aceste legume au mai multă vitamina C. Dacă sunt fierte, absorbim mai mulți carotenoizi. Am aici 250 de grame de linte roșie, fierbe cel mai repede dintre toate tipurile de linte și de leguminoase. E o sursă foarte bună de proteine, de vitamine, de minerale și nu conține atât de multe lectine cum conține, spre exemplu, fasolea. Deci nu trebuie lăsată la înmuiat, fierbe foarte ușor. Totuși, pentru cei cu probleme digestive ar fi bine să o fiarbă la oală cu presiune, dar o fierbe foarte bine și n-ar fi neapărat necesar. Lintea este foarte bună pentru controlul glicemiei, deoarece conține o cantitate mare de fibre și o cantitate bună de proteine. În acest sens ajută și la scăderea nivelului de colesterol rău, LDL colesterolului și a trigliceridelor. E bună mai ales în zilele de post pentru că conține destul de multe proteine și e de fapt o mâncare foarte sățioasă. În general, leguminoasele nu sunt foarte recomandate persoanelor cu probleme intestinale, deoarece conțin foarte multe lectine, proteine inflamatorii. De aceea, dacă aveți astfel de probleme, consumați mai rar fasole, năut și chiar linte. Dintre toate, lintea și aceasta roșie este cea mai ușor de tolerat. Deci, dacă totuși doriți să consumați leguminoase, lintea este o alegere potrivită. La rețeta de astăzi voi folosi 250 de grame de linte, o voi spăla în 2-3 ape. Și bineînțeles, ciupercile ar trebui consumate cel puțin o dată pe săptămână sau chiar mai des. Sunt super alimente. Acestea sunt ciuperci de gunoi. Conțin o gamă foarte bogată de nutrienți, de vitamine, de minerale precum magneziu, precum potasiu. Știți foarte bine că potasiu este extrem de important pentru sănătatea inimii, pentru reglarea tensiunii arteriale, pentru reglarea pulsului inimii. De asemenea, și magneziu e foarte important pentru sistemul nervos. Ciupercile conțin și o cantitate bună de cupru necesar pigmenților corpului. Deci dacă nu vrem să încărunțim prea repede, să avem o culoare de Moș Crăciun prea devreme, e bine să mâncăm din când în când și alimente bogate în cupru, cum sunt ciupercile. Dar dacă vreți un alt aliment bogat în cupru, este de exemplu ciocolata. Și când spun de culoarea lui Moș Crăciun, nu mă refer la roșu de la prea mult vin, ci la alb de la încărunțire. De asemenea, ciupercile au și foarte multe fibre necesare microbiomului nostru sănătos, adică bacteriilor sănătoase din organismul nostru, din intestinele noastre, care ne dau energie. Deci avem nevoie să ne echilibrăm aceste bacterii consumând alimente bogate în fibre. Cum spun de fiecare dată, e bine să consumăm de cel puțin 30 de alimente diferite, de plante diferite în fiecare săptămână pentru a avea un microbiom sănătos. De aceea nu sunt adeptul dietelor
care merg pe un singur tip de aliment. De exemplu, dieta de varză, dieta RINA, dieta, tot felul de diete care ne limitează într-un fel sau altul. E bine să ne reechilibrăm puțin câte puțin în fiecare zi. Dacă ciupercile sunt proaspete, pot fi folosite așa. Dacă sunt puțin trecute, e bine să le curățăm, mai ales astea sunt ciuperci de gunoi și pot avea urme. Deci e bine să le spălăm, să le clătim și eventual să dăm și pielița jos. Am curățat ciupercile, uite așa, și acum le voi tăia în 3-4 bucăți pentru a fi puse la gătit. Așa. Cum am obișnuit deja, vedeți, vin cu rețete care să vă ajute pentru starea de sănătate, să vă ajute în bolile de inimă, să vă ajute în diabet. Rețeta asta conține proteine de calitate, conține potasiu, conține magneziu și ajută foarte mult în toate aceste afecțiuni. Conține fibre, bineînțeles. Dacă mâncăm o hrană diversificată, asta ne aduce nouă sănătate. Punem 30-40 de ml de ulei de măsline. Uleiul de măsline este dovedit că ajută în scăderea riscului bolilor de inimă, dar e nevoie de un ulei de măsline extra virgin, de calitate, ambalat la sticlă închisă la culoare, care nu a stat prea mult în lumină. Dau drumul la foc. Uleiul de măsline poate fi gătit la foc moderat, nu e bine să-l prăjim foarte mult, să-l gătim la temperaturi foarte mari. Am aici ceapa și prazul, le punem așa frumos, hop, amestec puțin. Punem și o frunzuliță de dafin și sare, cam o linguriță de sare. Sarea după gust. Nu trebuie neapărat să ne ferim de sare dacă transpirăm și facem sport. Chiar avem nevoie de săruri. Rețeta asta conține, bineînțeles, și potasiu foarte mult, care trebuie să fie în echilibru cu sarea. S-au muiat suratele, acum nu se mai ceartă în tigaie. Punem și invitații din celelalte familii. Ardeii din familia Solanacee. Pun și musafirul poftit, nepoftit, ciupercile. Și toate aici fac o petrecere în tigaie de nu s-a mai văzut. Bucurie pentru simțuri și pentru cei care vor să mănânce mai sănătos din când în când și diferit. Vom pune și o linguriță de piper și, surpriză, surpriză, pun și vintea, tot acum. Vintea fierbe foarte repede și nu vreau să țin aici decât 1 minut, 2 ca să prindă de gust. Am aici o oală în care am pus 2 litri de apă la fiert, după cum vedeți fierbe și e bine ca atunci când ne ocupăm de legume să punem și apa la fiert ca să scurtăm timpul. Cum v-am spus, mie îmi plac rețetele care se fac foarte, foarte repede. Punem acum conținutul tigăii în apă, dau focul înspre minim, așa, și las să fiarbă cam 20-25 de minute sau până când văd că legumele au ajuns la consistența care trebuie. Later. Deși am spus că o las 25 minute, am lăsat-o cam 30 de minute ca să se facă mult mai bine, să se îmbine aromele perfect și acum arată demențial. Hai să o blenduim. Deci trebuie să blenduim așa până când spuma asta se începe ușor să dispară. Și o să vedeți că totul devine cremă, totul se face la unison. Și acum să punem frumos în castron supa. Așa. Și o să am o surpriză pentru voi imediat. O să vedeți cum putem face această supă și mai sănătoasă decât deja este. În loc de crutoane, voi folosi nucă. Nucă proaspătă pe care am lăsat-o în prealabil la înmuiat 5-6 ore. Pentru că nuca, dacă e lăsată, dacă se mănâncă crudă, are o cantitate mare de acid fitic și acest acid fitic perturbă absorbția mineralelor. Ia uitați ce frumos mâncăm sănătos până la capăt și nu mai folosim crutoane de pâine. Pun și o spirală de oțet balsamic așa și o spirală de ulei de măsline. Așa. Pun și un praf de boia afumată, așa pentru un plus de culoare și gust. Ia să vedem. Mamă! Deci, o supă vegetariană atât de gustoasă. Iar cu boiaua afumată, zici că e ciorbă de ciolan cu afumătură, de fasole cu ciolan cu afumătură.
Iar nuca se potrivește foarte bine cu zeama asta. Nu ai nevoie de pâine, nu ai nevoie de absolut nimic. Foarte bună pentru dietă, pentru slăbit, pentru vitalizarea organismului. Extraordinar de bună, de sănătoasă, simplă de făcut, ați văzut. Supa aceasta este foarte bună pentru cei cu probleme cardiovasculare, pentru cei cu diabet și vă recomand cu drag să o încercați, este simplă. Și vă aștept pe canalul meu Dr. Cezar cu noi și noi rețete sănătoase, dar și gustoase. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de nutriție, sport și psihologie, iar menirea mea este să te ajut să-ți iei sănătatea în propriile mâini. Ne revedem într-un nou video. Și iată că prima parte am pus rudele așa grămadă, tăiate bucăți, nu o să se supere niciuna dintre ele. A sunat asta greală, în serie. Cum adică? Am pus rudele grămadă, tăiate bucăți. Rudele, da, am tăiat rudele între ele. Să dea ca să nu se certe între ele, așa frumos, să stea la grămadă, de obicei rudele se ceartă între ele. Eu le-am pus și prază, și apa, și usturoiul, stați la grămadă acolo.